ce m-am trezit? Mamă, nu am mai înregistrat asta că ar fi luat tot. Așa. Eu vorbesc cu cineva la telefon. Nu mai iubesc, vorbesc cu Maia. Dar azi Maia este plecată. Așa că nu voi putea vorbi cu ea. Și o fost sunat pe Valentina. Bună! Nu pe Valentina, pe... nu știu cum să spun. Aha. Super! Bine, pa, pa! După ce am vorbit, am planificat noi unde să mergem și azi mergem la petrecere. Și în această petrecere va fi un cel mai larg, să spun așa, stat. Hai să vă arăt locul unde se va filma petrecerea. Aici. Asta este scena. Nu mai cântăm fără microfon pentru că nu se vine chiar atât de mulți. Ok, trebuie să vă arăt. Când o apărea, până am sosit, bună! Bună ziua! Unde mergem? La petrecere, trebuie să așteptăm. Mergem la o petrecere. Acoperiți urechile, ok. De fapt, astăzi e ziua ei. O să surprindem cu totul. După cum vedeți, sunt lumini peste tot. Nu știu de ce pe fiecare clipă când a început petrecerea, dar în fine, sper că o să vă placă. Iuhu! Hei, uite, vin că tot vin toți invitații, de fapt. Vin toți invitații. Da, această petrecere este o petrecere, cum să vă spun eu, la care nu se dansează. Este foarte ciudat, știu. Bună, bună! Bună, cu Teresa! Bună! Salut, Valerina! Bună! Bună să... Taci! Bună, sora lui Maia! Bună! Adică Barbie. Așa. Este o petrecere de fete. Și 1, 2, 3 și să înceapă muzica. Dar oare cine va cânta? Va cânta? Taci. Eu voi cânta. Cine va cânta? Eu, pentru că sunt o cântăreață excelentă. Bună, bună! Ok. Să-mi iau un fel de chitară sau nu știu ce asta. Ok. Să-mi pun. Și să ne pregătim de muzică. Bine, mă duc să mă pregătesc. Da, și de la începutul înregistrării au fost muzică, nu știu de ce, dar să fie super! Bună lume! Iar după petrecere mă schimb. Bine, nu mă schimb. În fine. După petrecere mă bag iar în pat. După ce pup pe copilașul meu. Și ce să mai fac? Ne vedem în altă zi. Mâine voi avea concert, deci noapte bună, trebuie să mă culc de vreme. Yeah! O zi din viața lui Alexandra. Pupici, dați un like dacă v-a plăcut. Sper că v-a plăcut. Așa. Deci, pupici mici, mari. Ok, pa!